ciuma din cartier, unde se cântă și se bea. Vreau astăzi seară să petrec cu amintiri din viața mea. Am mai făcut câte o beție, am mai iubit niște femei și m-am vândut la galerie pentru bile de câțiva lei. Sunt vagabondul vieții mele, ca într-un film curaj ca pur, măturător de praf de stele, un cu surgiu fără cusur. Iar când adorm spre dimineață, îmi reproșez de la început că n-am luat totul de la viață și mi-am dat cât aș fi vrut. Am fost și prinț și cercetor, un trădător, un om cinstit, numai cu viața de actor eu niciodată n-am glumit. Am mai și râs de o nerozie, am fost bogat, am fost falit și în toată lumii nebunie eu publicul mi l-am iubit. Sunt vagabondul vieții mele, într-un film curaj ca pur, măturător de praf de stele, un cu surgiu fără cusur. Iar când adorm spre dimineață, îmi reproșez de la început că n-am luat totul de la viață și mi-am dat cât aș fi vrut. Hristos a înviat, într-o ediție specială de sărbători. Facem atmosferă, ne simțim bine în familie cu Georgia, Dana și Vali Crăciunescu. Băi, ce frumos a fost. Am făcut mulțumim. Playback bine, vreau să știu. Da, da, foarte bine, foarte bine, foarte bine. Noi putem să fim pe post de dansatoare. Noi tot discutăm de dimineață, de așa, pe la vreo 9, așa. Noi tot așa. Încercăm, ne noi fofilăm ne punem și de acord pe toată lumea. Nici dacă da? Vrea. La noi aveți loc, fără probleme, cooperativa nouă vă primește.
Aveți costume tot ce trebuie. Că facem noi așa... Da. Astăzi suntem mărțișori. Nu, am înțeles. Ce, dar... nu ne încadrăm așa? Ba da, voi vă încadrați, dar ideea e că... Un spectacol, când sunteți alături de cooperativa nouă, trebuie să aveți 3-4 ținute. Adică nu e așa... Deci vii așa, mi-am pus o rochie și gata. Nu e doar așa. Înțeles, trebuie să mai lucrăm la imagine, Georgia. Facem, da? Lucrăm, lucrați alții la imagine. Voi faceți, că ce faceți, faceți foarte bine. Îți mulțumim tare mult, Vali. Hai să știu așa, cum sunt sărbătorile acestea pentru tine? Cum a venit Paștele pentru tine și cu ce asociezi această sărbătoare? În primul rând, sărbătoarea este sărbătoare, ne distrăm, facem un șpriț, asta în condițiile în care nu avem vreun concert ceva, dar în general, acum n-avem. Da, dacă deci suntem acasă, este permis. Cu familia. Te gândi la sarmale, la salată de bof, cu face love. Așa. La sarmale făcute de soacră mea, deci treabă... Mm-hmm. Mielul miel? Bineînțeles, că nu lipsește. Da. La voi, cum sunt sărbători? Hai, uite așa, cu distracție, cu telespectatorii alături, cu voi alături, familie și dragi. Da, așa sunt, ne luăm energia de peste frumos. Tot. Alții pleacă în vacanțe, nu? A, exact, că noi aici cu munca de o muncă frumoasă și îmi face plăcere. Eu știu așa, mi-a șoptit cineva că tu ai un proiect nou și sună tare, tare bine. Da, este un proiect de muzică și poezie împreună cu... Adică, făcut de cooperativa nouă, Dan Blumen, Adrian Măciucă, este un proiect de muzică și poezie originală. Adică e foarte, foarte interesant ce am vrut noi să explicăm, că mai bine eu sunt cu pianul. Da, sunet albastră, așa este. Nu este al meu, e al cooperativei nouă, că nu sunt doar eu. Sunt și eu implicat, dar recită domnul Dan Blumen. Bănesc că o să vedeți în anumite filmulețe, că am făcut câte puțin. Că așa... Eu zic, Vali, așa, ce să mai vorbim atât? Da, hai să ascultăm, să vedem despre ce este exact, vorba. Da. Și ne reîntoarcem, bineînțeles, la discuție. Cuvintele mele seamănă cu ale tale. Și soarele meu e la fel cu soarele tău. Pășim la fel. Totuși, undeva ceva e diferit. Eu citesc, tu scrii. Eu ascult, tu cânti. Scrie-mi un vers, scrie-mi un sărut, scrie-mi o floare, scrie-mi o îmbrățișare. Scrie-mi un cuvânt, scrie-mi o privire, scrie-mi doar un zâmbet și e suficient să adorm cu tine în gând. Eu nu știam că se mai pot scrie poezia așa, care să nască o asemenea trăire. Exact asta. Eu nu prea le am eu așa cu vorbit, dar nu atât de mult, pentru că m-ai văzut. Am fost la o altă emisiune, la
nu contează la așa, și erau șocați, și producătorul, bă, nu pot să cred, ai stat o atâtea ore pe, la pian fără să te ridici de pe scaun. Da, e un proiect foarte, foarte interesant, că noi, după ce, înainte de a-l posta, îl trimitem la prieteni. Trebuie acolo, da. Nu m-am așteptat. Dom'le, șocant. Este extraordinar de frumos. De-aia vreau să-i mulțumesc lui Adi, fratele nostru, Adrian Măciucă, că, vezi, e un proiect total diferit, că noi am fost cu Dărâși și de Panorama, cu turneu, și Prins Mazgăon. Am scos, bine, am scos eu, dar tot Cooperativa Nouă, album, 2016-17, de Of și de Oleu. Deci numai de muzică lăutărească veche, dar așa ceva... V-ați dus spre latura asta sensibilă acum. Păi noi oricum făceam astea, dar le făceam live când mergeam în cluburi. Făceam live, eu mă puneam la pian și Dan spunea, acum, pac, recita și toată lumea, băi, cât era liniște totală. Spune, băi, frate, eu ce tare. Dar eu am o curiozitate, să știi că mi s-a lipit așa de suflet ultimul vers, să adorm cu tine în gând. Eu nu mi-amintesc ultima oară când am adormit așa liniștită, cu sufletul deschis, gândindu-mă la altceva decât la ziua de mâine, care o să fie încărcată și cu multă zarvă. Tu când ai avut ultimul moment de liniște, așa, de pace interioară, de... Tot timpul. Ești un norocos. Da. Ce, mă, ia ce să facem? Iată secretul, ia. Iată, secretul este să trăiești... Eu am o poveste. Să trăiești ca și când este ultima clipă. Simplu ca bună ziua. Trăiește, bucură-te. Dimineața eu când mă trezesc, sunt atât de fericit că sunt alături de Love, de soția mea, de familie, mă văd cu prietenii, frații mei, în primul rând Dan, Adi, prieteni mulți și adevărați. Și asta, dacă ți-a dat Dumnezeu așa ceva, și îi mulțumesc bunului Dumnezeu, că în primul rând m-am trezit și am deschis ochii. Despre asta vorbim. Și că respir și că trecem peste probleme, că avem toți probleme, adică cu pandemie pentru noi a fost extraordinar de greu. M-a întrebat Love, bă, dar e mare lucru că nu te duci, te duci, vorbesc serios, te duci cu capul, să nu fii alături de oameni, aproape, să fii, adică n-a o fost financiar, nici nu mai vorbim, da? Așa că acum s-a dat drumul, Doamne ajută, să fie pentru toată lumea. Și după clipul acesta ce urmează în cadrul acestui proiect? Mai avem un clip foarte tare, păi nu, că avem vreo 4-5 deocamdată. Deci deja puse. Da, nu, okay. Sunt puse deja. Ok, și acum, bun. Uite, putem să punem, dacă există, foarte tare Himalaya, apropo de povestea asta, un prieten avem. Foarte avem bun noi, de-al nostru. Avem valide, tot, toate avem. Un prieten de-al meu deja este plecat, de-al nostru, nu al meu, este plecat să escaladeze Himalaya. Ei, ce provocare! Dar ne foarte povestea asta și atunci noi spunem că fiecare avem Himalaya noastră, fiecare avem, altul muntele spune Everest, urcat, exact, da, fiecare da. Avem, putem să vedem și asta. Haide, hai să urmărim, ești de acord, da? Curioasă, da? Da, ia să vezi. Hai să urmărim împreună. Astăzi am înțeles. M-am trezit cu sentimentul acela himalaian. Și știi, e minunat să simți că poți. Nu căuta trasee pe hartă. No, avem Himalaya noastră. Toți avem Himalaya noastră. E în noi. Urcă încet, urcă încet și sigur, urcă. Eu mă las așa purtată de pian, da? Să știi că este un proiect minunat și poate să se naște și un album din tot acest... Păi asta vrem, da? Să facem un album, da? Undeva la 15-16... Ele sunt mici. Sunt mici, special, da. Dar nici n-ar trebui să fie prea lungi. Nu vrem, nu. E,
Depinde, domnul poet, domnul Dan. Cum dorește poetul. Da, domnul compozitor, domnul... Da, eu sunt tare încântat, noi suntem prieteni și familie deja, adică nu e... Toată lumea se întreabă, bă, dar voi sunteți de 10 ani împreună, este incredibil. Am fost cu Blue Sound Chicago, tot un proiect al nostru, am avut 14-15 inci, trupă mare. Și după aia am schimbat și am făcut cooperativa nouă când am fost în marele turneu de 100 de orașe în România Sărbătoare. Și atunci a fost, Dan a zis, bă, trebuie să facem cooperativa nouă. Ba nu, mi se pare că Adi a dat numele. Și atunci așa a rămas, cooperativa nouă. Georgia, vreau să știu așa, îți fredonez ceva și să vedem dacă te prinzi. Ok. Da? Accept provocarea. Bine, hai eu să vedem. Sau, vrei să-i fredonăm amândoi? Da, cum să nu? Bine. Hai. Păi începem așa, ușor. Hai, nu iese mai bine. Hai, tu. Nu pot așa, adică, pe înalte, acum, pot. Și... Hai. Hai, facem amândouă? Da. Thunder! Hai. Hai, mai tare, voi. Thunder! Hai că nu sperie vecinul. Thunder! Tată strigă, nu Thunder. Ai, eu fix la tata mă gândeam. Da, fix la tata. Da. Avem și asta? Auzi, dar tu știai că... Clip, sau? Da, cum să nu, dar ai. Tu știai că există Thunderstrike, varianta moldovenească? Păi nu, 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 este, nu, este inversă. Ăștia de la ACDC au venit la noi. S-au inspirat, mamă, de la Moldova. Te rugăm frumos, împrumută-ne și nouă o piesă de-a voastră, o piesă românească. Da, hai mă băieți. Și ei au luat această idee de piesă și au făcut tunetul, dar normal este... Tunetul românesc. Aveam și noi o dilemă asta. Da, e, acum și eu m-am lămurit după ani de zil. Îți mulțumim tare mult, Vali. O plăcere ca de fiecare dată să te avem alături de noi. Și dacă tot am pornit-o așa, hai să continuăm așa, pentru că eu nu mai pot să stau. Nu știu. Așa, așa. Dar așa m-am trezit. Orice ar fi. Să nu vă lăsați. Noi ne antrenăm acum, Dan. Hai, da? Da, da? Facem ce vedem. Vrei tu facem.
ăsta doi, ca și-ai tandărul la noi, măi, și-ai de dividam. Păi ia uzi una, ia uzi două, la 99, pe frunză pe te mărdomez, asta-i tu ne-moldovenez. Hai, fetele! Acum tandă! Tandă! Hai! Tandă! Tandă! Foarte tare! Foarte, foarte tare! Cea mai, doamne, cea mai combinație! Da. Cea mai, Și tata și Catrina. Așa. Hai și cu Catrina, hai și cu Hora, hai și cu stufatul, Georgia! La fix, tocmai ce spuneam! Cu stufat de miel, ce zici? Băi, aveți un prieten tare bun. Ai mâncat stufat de miel? Ai apucat să mănânci astăzi? Astăzi nu. Nu. Ai, lasă că mănânci acum cu noi. Am avut, așa. Păi de-aia n-am mâncat nimic, de când aștept să mănânc cu voi? De ce facem aici? Hai, deci ce avem? Stufat de miel, da, Spania, e super bucătar. În Spania, am înțeles. Da, face stufatul de miel. Deci e clar, nu mâncăm nimic, s-a rezolvat. Dacă mergem la Sebi în Spania... Am dansat, acum să mai și mâncăm. Da. Mulțumim, Vali, mulțumim. Noi mulțumim pentru invitație, da. Vă urez Paște fericit. Domnul să vă ajute să fie sănătate, să fie fericire, nu? Să fie cu de toate. Pace, în primul rând, în lume. Doamne ajută. Să fim sănătoși și fericiți. Așa și trebuie. Și mulțumesc mult pentru invitație. Noi mulțumim tare, tare mult. Hai, la Sebi, eu am plecat deja ușor în Spania. În Spania, mergem. Așa, nu? Bici. Așa, stai că mi-au luat așa frumos. Gata? Pregătit. O să mă întrebați, de ce faci acest lucru? Ca să le pun dragoste, să le dau valoare, să dau ceva extra acestei rețete. Tu nu fă ce face popa, fă ce zice popa, voi faceți ce v-am spus. Stufa de miel! Vă salut, prietenii mei gurimanți! Astăzi o să vă prezint o rețetă foarte tradițională în primăvară la noi. Stufat de miel. Cu ceapă verde, usturoi verde sau cu ce aveți voi la îndemână. Haideți să începem rețeta, să vedeți cum o pregătesc eu la mine acasă. Începem, prietenii mei gurimanți. Aici am pregătit ingredientele de bază pentru acest stufat. Prima dată, carne de miel. Miel, carne bună, mâncare bună. Eu l-am cumpărat din comerț, vedeți? Am luat aici miel, am ceapă și usturoi verde. Deși n-a venit încă primăvara, sunt verde spre galben, dar le avem. Înainte mama îi zicea, mămiță, 10 fire de ceapă, 10 fire de usturoi. Voi le puneți după gustul vostru, eu vă las scris în YouTube la Sebi acasă, după acest video, găsiți ingredientele exacte. Bulion, suc de roșii, pastă de roșii, tot ce vreți, folosiți. Ulei, piper proaspăt măcinat și sare. Ce era să uit? O linguriță de boia dulce în cazul meu. Fiți atenți cum încep să-l pregătesc. Este foarte simplu. Dacă aveți timp de seara, ce facem? Prima dată luăm carnea de miel și punem puțin ulei pe deasupra. Facem un măsăgel așa frumos. Am șters pe mâini. Acum le dăm sare, piper proaspăt măcinat, le amestecăm iarăși astfel. Am pus ulei ca să se lipească bine. Vedeți? Și acum, dacă voi aveți timp la dispoziție, le acoperiți și le lăsați la frigider peste noapte ca mielul să-și absorbă bine uleiul de măsline, sarea și piperul. Da? Eu nu am timp și imediat o să încep rețeta că vreau să vă filmez. Să zice, tu nu fă ce face popa, fă ce zice popa, voi faceți ce v-am spus. Dacă aveți timp, lăsați-le peste noapte. Trecem cu ceapa și cu usturoiul verde. Eu le-am cumpărat de la țăran, de la piață, ați văzut, cu noroi. Le-am băgat în apă, le-am spălat, le-am curățat, le-am tăiat acest moț. Și acum, voi puteți să le faceți cum vreți. Eu vă arăt cum le pregătesc. Ce fac? Separ, încerc să separ așa un pic, partea albă de cea verde. Atât la ceapă cât și la usturoi, vedeți? O luăm așa, le tai de aici, verdele într-o parte, albul într-o parte. Bun. Iau partea verde, o pun aici și procedez la fel cu usturoiul. Vedeți, usturoiul la fel curățat, spălat, aproximativ, așa le fac, uitați pe aici. Și o să mă întrebați, de ce faci acest lucru? Ca să le pun dragoste, să le dau valoare, să dau ceva extra acestei rețete. Și acum ce facem? Avem partea verde, ceapa, usturoiul. Eu le iau pentru stufat și acum voi puteți să le tăiați cât vreți voi, nici prea mici, nici prea mari. Uitați, eu le tai așa la un deget.
Avem partea albă tăiată și luăm partea verde, ceapă și usturoi. Așa, le luați câte puțin și le tăiem și pe ele în bucățele de aproximativ 2, 1 cm 2. Vedeți așa. Mielul vrea să mănânce verdeață, cum am spus la rețeta de drop, drop de miel. Vedeți rețetele de drop de miel, drop de pui de miel am făcut și rețeta de ciorbă de miel acum, de Paști. Prietenii mei gurmanți, cel mai important ce vreau să vedeți voi, pulpă de miel la cuptor sebi. Când căutați, căutați miel sebi ca să nu căutați de două ori. Este cea mai bună rețetă și cea mai simplă pe care puteți o faceți acum în perioada Paștelui. Am toate ingredientele pregătite înainte să începe, prietenii mei gurmanți, cei care mă urmăriți Facebook, Instagram și YouTube. Dați un like, distribuiți rețeta cu prietenii voștri și urmăriți-mă că este gratis. Subscribe la Sebi Acasă. Ce facem? Prima dată am pus cratița la foc. Îi aprindem aragazul, adăugăm ulei, vedeți, puțin ulei, 4-5 linguri de ulei și acum îi adăugăm carnea de miel. După cum v-am spus, dacă puteți, lăsați-o cu sare și piper peste noapte și adăugăm carnea. O lăsăm să se rumenească bine pe o parte și pe cealaltă, prietenii gurmați. Este o rețetă foarte simplă, foarte simplă și o vă prezint cu mare drag. Asta vreau, urmăriți-mă, chiar dacă știți, urmăriți-mă, bucurați-vă de această prezentare, că nu vă face nimeni, prietenii mei gurmați. Carnea o tăiem 2-3 felii la porții. Bucăți. Bucăți. Iar am zis felii. Cât de frumos să prăjesc și acum ce facem? Luăm prima dată, cel puțin, partea albă de la ceapă și o adăugăm peste carne. Ugăm și usturoiul, partea albă. Opa, Sebelică. Le acoperim, le lăsăm să se nebușească câteva minute până când ceapa și usturoiul schimbă culoare. O să vă arăt cum arată. Haideți! Sebi strânge la locul de muncă, voi dați un like și abonați-vă la Sebi Acasă. 2-3 minute și-a schimbat culoarea. Și acum adăugăm și partea verde de la ceapă și de la usturoi. Le adăugăm puțină sare, le amestec. Le-am amestecat și le-am lăsat un minut, v-am spus-o și vă repet de atâtea ori de câte ori pot. Boiaua de ardei, aveți grijă, nu o pune și nu o lăsați mult. Mai mult de 30 de secunde, maxim un minut, la foc tare vă dă un gust amar. Sebi nu vă minte. Și acum când s-au împrietenit bine, vedeți, s-a schimbat culoarea și el, îi adaug boiaua. Le amestec pe toate, mai dăm și paragaz. Acum îi adăugăm puțin apă să se nebușească așa frumos cu apă. Eu îi adaug apă rece. De ce apă rece? Astfel scoatem gustul din carne. Scoatem gustul din carne, Sebastiane. Dăm focul tare și așteptăm să înceapă să fiarbă, prietenii mei gurmați. Eu îmi strâng la locul de muncă și mă spăl pe mâine. A început să fiarbă, îi dăm focul mai mic și le lăsăm să se nebușească bine la un foc moderat. Bun. Acum cât timp fierbe, eu am curățat, vreau să vă spun ceva, vedeți? Am făcut stufat de miel. Dacă faceți stufat de vită, mielul este o carne fragedă, n-are nevoie de multă fierbere, să o înfrăgezim. Dacă faceți de vită, cum am mai spus, o lingură de oțet, m-am spus la gulaș și a zis, băi, nebunit, lumea nu știe, pune vin, dar nu știe de ce pune vin. Ori un pahar de vin, ori o lingură de oțet. Ce fac aceste două lucruri? Înfrăgește carnea, prietenii mei gurmați. Asta o face. La miel n-avem nevoie și n-am pus nimic, da? Ca să știți de la mine. Eu m-am format ca bucătar în bucătăria turcească și acolo alcoolul nu prea se folosea și foloseam o lingură de oțet. De aceea la gulaș v-am spus, la gulaș unguresc, pune o lingură de oțet și lumea, ești nebun? Nu sunt nebun. V-am spus, pentru că rupe fibrele la carne, oțetul sau vinul. Ia uitați ce frumos fierbe, se nebușește la un foc moderat. Am lăsat-o să fiarbă 25-30 de minute în cazul meu. Acum ce fac? Îi adaug pasta de roșii, suc de roșii, bulion, ce vreți voi să-i puneți, vedeți? O amestecăm și ia sosul. Puneți mai mult, mai puțin pe gustul vostru. Cum este timpul să o potrivim de sare și piper. Și o să o las să fiarbă până când văd că carnea este aproape gata. Încă 10-15 minute o las să fiarbă. Gata. O luăm de la foc. Am lăsat un pic să scadă. O las acoperită și o mai las 10 minute în repaus înainte să o servim. După ce am pus bulionul, am mai lăsat-o 10-15 minute la fiert. În total, aproximativ 40 de minute a fiert mâncărica mea. Depinde de carnea care o aveți, voi mereu probați-o ca să știți. Gust! Dați-i după gustul vostru încă ceva ce nu v-am spus. Alte ingrediente, alte condimente, vi le las libere la gustul vostru. Cu cât pune mai mult, pierdem gustul de miel. Deci, poți să-i pui rozmarin, poți să-i pui pătrunjel, ce vrei, nu are nevoie de mai multe ingrediente. Voi adaptați-o la gustul vostru. Prietenii gurmați, trec la momentul cel mai așteptat.
am prezentat-o la platou și trecem la momentul cel mai așteptat. Ia uitați. Ceapa usturoiului se topește în gură, dar nu sunt strivite, vedeți? Cum sunt în farfurie, încă se vadă. Deci să dăm un pic de aspect. Trecem și cu carnea de miel. O iau cu mâna, că așa am fost învățați de mici. Incredibil. Prietenii mei gurmanți, vă rog frumos, probați această rețetă. Este stufatul de miel cu care am crescut noi de mici. Dorim pe cămașa mea cu flori, pe cămașa mea cu flori ofneică. Salcia pama ne așteaptă, șopotecă de picior, să ne pot o limbindormă. Șopotecă de picior, să ne pot o limbindor, să ne pot o limbindor, ofneică. Fără căpăt și țol, numai pe pământul gol, ofneică. Adevărat, Adrian Belu, alături de noi, doamne Ceandu. Ca de obicei, o atmosferă extraordinar de primitoare aici la voi. Și ne bucurăm că de data aceasta am întâlnit-o și pe Georgia. Suntem într-o formulă specială de sărbători. Mă bucur. Și vreau să vă mai spun ceva. Chiar dacă am trecut pragul mai multor televiziuni astăzi, vă spun sincer, este... Ca la noi, la nimeni. Este,
ca la voi la Nimenea. De, vă spun din tot sufletul, este cea mai frumoasă atmosferă și cel mai frumos platou aranjat. Deci este atât de frumos. Păi echipa noastră de aici, de la Metropola TV, împreună cu iepurașul de Paște, au făcut toată această magie. Deci, uitați-vă, mă uit acum în ecran și mă simt, deci mă simt într-o grădină, ca într-un basm, ca într-o poveste. Deci este minunat la voi. Da, de noi îți place așa cum dansăm, suntem talentați. Bineînțeles, nota 10 plus. Prezentatoare olteancă ați mai avut? Păi eu asta vreau să spun. Ești olteancă? Eu sunt. De unde ești? De la Slatina. Aoleu. Ești șefa noastră, cum ar veni, că Slatina e reședința de județ a Oltului. Da. Zice șefa noastră. Ești șefa mea. Am auzit Vioara și am zis, m-ați trimis direct acasă și așa ca să fiu specifică, sunt din Cârlogan. Multă lume știe pe unde e, pe lângă Șușani, Râmești. La Râmești, mă, cam pe acolo așa. Sunt olteancă, ce spune. Băi, Pincuță, dacă aveai acum, ieșa apă din podea. Știi? Ieșa, ieșa. Ai ieșit oricum. Iar eu ce să mai zic, între așa... Ești un minunat. Da. Cum sunteți, dragilor? Cum petreceți de aceste sărbători? Suntem bine. Petrecem în familie, între emisiuni. Venim și la voi, am mers și în altă parte. Mai dăm o fugă, mai mâncăm o fripturică de miel. Mai mergem unde mai suntem invitați. Deci o ducem bine. Da. Eu am înțeles ce face Ionela. Sunteți, adică se vede. Ca să nu se vede. Păi de unde? Că s-a depus chiar. Ai văzut că v-am și spus. Sunteți ca două gazele. Și mă uitam când la una, când la alta, căprioarele. Căprioare amândouă. Poți să ne spui două gazele. Două gazele, dar voi fi și eu. Nu, deci voi două m-ați motivat să fiu și eu. Ești frumoasă așa cum ești, nu mai trebuie să faci nimic. Zi tu că nu e așa. Eu ce să zic, mai trebuie puțin paște, da. La următoarea întâlnire, după Paște, începem să lucrăm. Dau rochia mea la următoarea. La următoarea întâlnire ne măsurăm în talie. Eu știu că ne place să mâncăm. Și avem și bucate alese. Hai să-i povestim Danei puțin ce se mănâncă la noi în zona de sărbători. Ce facem noi? Niște sărmăluțe în vatră, așa băgate până se caramelizează vârzuca aia deasupra. Și lui Adrian îi plac cât mai scăzute și cât mai caramelizate. Arsură, vreau sarmalele deasupra arse. Și drob, și friptură de miel, și salată de salată, cu ridichi, cu de toate. Cu ceapă din grădină. Cu ceapă roșii din grădină. Usturoi. Zică de aia bună. Da. Deci după ce plecăm de la voi, ne ducem să mai mâncăm ceva și vedem ce mai facem. Și cozonac. Se face și cozonac în forma aceea de miel. Sunt forme speciale pentru Paște și se fac cozonac și pască în formă de miel. O bunătate. Dar puștiu, ce face Mario? Ce să fac? Aștepta să vină iepurașul, că nu a ajuns încă și de asta nu a venit la voi, că el e nelipsit. Da, el este nelipsit, dar ce să facem? Astăzi a zis mami, n-a ajuns iepurașul, stau acasă să-l aștept, să nu ratez. Eu vreau să aflu ceva. Eu știu că acum, după ce se termină postul și e marea sărbătoare, începe perioada de așteptare până când vin călușari. Și eu țin minte că ai mei călușari din Oltenia vin cu vioara și atât. Nu le trebuie mai mult. O vioară. Acordeon. Ai mei veneau doar cred cu vioara. Cred că depinde atât. De la depinde sat la sat, de la sat. Zonă, da, subzonele, da. Așa că fiecare zonă cu obiceiul ei, sau subzonă, mai bine spus, da. Să mai spunem încă o dată, ce pregătiți voi după sărbători, după aceste sărbători? După sărbători, pentru că, iată, acum suntem de Paște și petrecem frumos, Adrian o să vină aici la voi să-și lanseze CD-ul instrumental. Așa, ce frumos! Și bineînțeles că spre vară sper să scot și eu câteva melodii pe care acum le pregătim. Și bineînțeles că trebuie să venim tot aici normal, la voi să tragem și noi problema. Cu ochiul așa în acest album nou. Tragem. Avem o piesă nouă. De hai să ascultăm, zic, nu? Este Paștele, să o dedice tuturor. Hai să ascultăm. Thank you.
Asemenea dans, n-ai cum să te duci și la sală. Că n-ai cum, de n-ai nu cum. Să n-ai. Faci n-ai direct zi, asta o zi întreagă și gata. Deci, înseamnă că trebuie să dansez mai des acasă, să-mi cânte mai des. Nu? Da. Să o luăm și pe Dana la un eveniment, noi așa să-i arătăm ce înseamnă să stai așa o seară întreagă numai pe dans. Să muncească toată seara la Îmi place. În pauză a avut inițierea în Tainele Viorii, adică... are poziție, are tot ce trebuie, da. Așa că începutul e promițător. M-am învățat, Adi, m-am jucat și un pic cu Vioara. Viitorul e promițător. Mi place să încerc așa, dar mi se pare foarte greu. Să știi că noi avem un show treaba asta cu Vioara. Așa. Îi pun Vioara la mireasă. Da. Hai, poți să-mi o pui aici. Și să știi că ea poate să se cânte. Da? Hai, hai să încercăm. Hai, arată. Poți să cânti, dar trebuie un microfon, hai să se audă. Haide, arată. Ia. Haide. La, e la valiera. Are la valiera, da. Punem, nu, pe partea cealaltă. A, pe partea asta. Așa. Da. Prindem aici mâna. Deci avem mireasă, avem și nașa. Da, adică avem și nașa. Așa, bun. Pui bărbia, da? Da. Așa, bun. Așa rămâne mâna. Ia să vedem, luăm și arcușul. Și cântăm că tot e mireasă. Așa. Țin bine? Și arcușul, dar fără. Nu, vine așa. Mai să nu mai așa faci, da? Da. Da? Da. Hai să văd. Nu, doar pe coarda. Doar pe coarda asta mică, da? Asta mică? E greu, mă. Și lecții de Vioară. Eu știam că sunt talentată. Hai. Hai mai repede. Hai, măi. Am învățat toată noaptea ca să fac asta. E surpriza mea pentru voi. Și urmează Georgia. Și Georgia, da, eu zic că Georgia... Și eu tot m-ai învățat să cânt la Vioară. Bravo! Bravo, Dana, bravo! Georgia, da, sigur va interpreta pentru că ai văzut că are și ceva voce. A, de la mama cu Iolteancă. Hai că ești Iolteancă, ia. La mama cu Iolteancă. Ia să vedem. Ia. Hai să vedem. Hai. Hai, vină cu acel. Georgia pe poziție de violonistă. Ia. Pe mine cu atitudine, Georgia, să mă ajutați. Așa. O țin cu minte, da? Știai de ce ți-ai făcut Vioara astăzi, așa? Așa. Am emoții. Am colegi care mi-au mai arătat. Ia să vedem. Așa. Mai pe coardă. Mai pe coardă. Auzi, mai pe coardă. Georgia, dar poți să și cânti ceva în timp ce dai cu arcușul acela pe coardă? Ia zi, poți? Zici e așa? Complicat. Asta e surba în bătaie. Dacă vrei mai cânti tu și joc eu. Eu la muzică populară nu prea mă pricep, nu știu cum să-ți spun. Doar să joc. Uite, dar poate să ne spună Ionela, uite. Două. Da, uite. Eu vă mulțumesc pentru această experiență. Ceva. Dana s-a descurcat mai bine. Eu cu instrumentul stau destul de prost, că nu, ai mei nu m-au dat și la pian, și la... Da, mă facem echipa, ești tu cu vocea, eu cu instrumentul. Iese ceva din noi. Să iasă ceva, hai de mine. Da. Eu aș vrea să vă fac așa o propunere astăzi. Aș vrea să cântăm ceva și împreună.
Eu n-am cântat niciodată muzică populară și mama mea cred că ar fi tare mândră să cântăm împreună, nu știu, mai ții minte, măi dragă Mărie, da, piesa e de suflet. Mai ții minte, măi dragă Mărie, când erau struguri copți în vie și tu erai ai mică măriuță, nu știai să dai neiguriță. Și tu erai ai mică măriuță, nu știai să-i dai neiguriță. Cigoarea-n bobocită, tu erai mică și-n brobodită, aveai basmăluță roșioară, mirosea flori de primăvară, aveai basmăluță roșioară. Acum. Mama mea este cântă Maria Ciobanu, da. Da, și o să ajutăm pe mama ta și a, bun, atunci. Atunci pe mamele acestor gazele le salutăm. Și uitați ce fet, nici n-ați știut ce aveți acasă. Uitați-vă ce talente aveți acasă. Mulțumim tare mult. Hai să vă întreb așa de o amintire dragă vouă, dintr-o zi de Paște, de exemplu. Ceva ce v-a rămas vouă acolo la inimiar? Eu nu am o amintire, am vă amintiți fiecare Paște petrecut împreună? Al nostru? Mm-hmm. Se întâmpla în urmă cu 11 ani primul Paște petrecut împreună. Și cam toate le-am petrecut împreună și la cu familia și cu familia mea și cu familia lui. Suntem de la o familie la alta. Întrebare, dacă tu trebuia să pregătești bucatele de Paște, el pleca sau te ajuta acolo în bucătărie? Nu, el cânta. Ah, bravo. Așa se face. Și de Crăciun, și de Paște, și de orice sărbătoare, eu gătesc și el cântă. Bravo. Într-o seară de Paște, eu, în timp ce gătea la bucătărie, eu am luat vioara, zic, hai mă să fac și eu un clip mic. Și am pus clipul așa, acum chiar îmi cer toți prietenii, când soția gătește, tu mai treci prin bucătărie, așa și mai spune de ceva. Da, hai că mi-ați ridicat mingea la fileu, dragilor. Cum ar fi așa, să ascultăm o piesă. Omul ești călător, apropo. Omul ești, da. Călător prin bucătărie. Ești călător, adică mai vine pe la mine, vede în ce stadiu mai sunt cu pregătirile, mai pleacă. Să fie bine, să nu fie rău. Vă mulțumim tare, tare mult pentru plăcerea de a fi astăzi aici alături de noi și că am petrecut alături de voi și ne-am simțit tare, tare bine. Și aveți noi ne-am simțit și mai bine. Noi avem o plăcere deosebită. Sincer, venim cu inima deschisă de fiecare dată și ne simțim extraordinar. Hai, nu avem și cuvinte. De Crăciun, că mai facem. Până la Crăciun venim cu piesele lui. Ei, noi, normal, poate și ale mele. Normal, vedem. Normal. Mulțumim tare mult, vă așteptăm. Și noi mulțumim cu mare drag. Omule, ești călător. Oare cum este mai bine, spune-ne, Doamne, să știm, că de aici plecăm pe rând, tot sărași precum venim. Oare cum este mai precum venim. Zilele n-os de vânzare, sufletul de închiriat, tot într-o cămașă pleacă și-l boga și-l sărac. Bine-i să trăim frumos cât mai suntem în putere, că după pământ cu noi nu luăm nicio avere.
pe toate. Zilele n-os de vânzare, suflet de închiriat. Tot într-o cămașă pleacă și-l boga și îl sărac. Bine-i să trăim frumos, cât mai suntem în putere, că după pământ cu noi nu luăm nicio avere. Spre apus, omule șcălător, oricât ai urcat de sus, de la răsărit te-ndrepți ca soarele spre apus. Zilele nu-s de vânzare, sufletul de închiriat, tot într-o cămașă pleacă și-l boga și îl sărac. Cât mai suntem în putere, că după pământ cu noi nu luăm nicio avere.